vrea să-i facă o surpriză soției lui la a 9-a aniversare a căsătoriei. Pe soția lui o cheamă Cristina. E pe aici? Cred că piesa următoarele e foarte potrivită pentru ei, pentru că e vorba despre cei care și-au găsit jumătatea și sunt convinși de asta. Se numește Ultima secundă. Și dacă noaptea ar vrea să te ascundă, cu ochii închiși te-aș găsi. Și dacă zorii ar fi niciunde, vreau să știi, cu tine aș fi. Și dacă toamna toi va aduce, și dacă iarna ne va albi, vreau să știi, cu tine voi fi până în ultima secundă din ultima zi, până la soare vei urca, să știi, sunt scara ta, așa că vreau să-ți spun că tu ești jumătatea mea, o lume m-aș lupta, jumătatea mea, ca să fie a mea. Yeah, yeah, yeah. Și dacă lacrimi îți vor scălda ochii de bucurie, ele vor fi. Vreau să știi, cu tine voi fi până în ultima secundă din ultima zi, până la soare vei urca, să știi, sunt scara ta, așa că vreau să-ți spun că tu ești jumătatea mea, o lume m-aș lupta, jumătatea mea, ca să fie a mea. Yeah, yeah, yeah. Dragii mei, vreau să vă spun o mică povestioară. În urmă cu un an de zile, un prieten al nostru care locuiește acum în Thailanda, îl cheamă Brăduț, a venit la noi și ne-a adus un album al unui cântăreț și compozitor indonezian pe nume Tongam Sirait. Am ascultat albumul și ne-a plăcut foarte, foarte tare o melodie. Ne-am dorit să o cântăm și noi, ne-am făcut un text în limba română și așa a apărut piesa asta pe care o ascultați voi acum.